Salutare, dragi albinuțe hărnicuțe! Bine ați venit pe canalul! Dacă aveți invitați la masă, cred că aveți nevoie de câteva idei de aperitive care să fie gustoase și să arate bine. Probabil știți setul de aperitive din anii trecuți, dacă nu, o să vă las un link la el pe ecran. Pentru aceste sărbători am pregătit cu totul și cu totul alte bunătăți. Eu zic că nu mai are rost să tărăgănez, haideți să le atacăm direct. Ingrediente: 125 de grame de șunculiță felii, 200 de grame de cremă de brânză la temperatura camerei, un piept de rață afumat, adică aproximativ 200 de grame, 2 castraveți mari, câteva roșii mai mici ca dimensiune, o legătură de pătrunjel, o legătură de mărar, 250 de grame biluțe de mozzarella, măsline după preferință, 150 de grame pate de ficat la temperatura camerei, aproximativ 16 ouă de prepeliță fierte și curățate, ardei mici iuți umpluți cu brânză feta, aceștia se cumpără ca atare, 200 de grame de creveți prefierți curățați, un ardei iute roșu, puțin unt gras, 3 căței de usturoi, zeama de la o limetă mică, sare și piper. Vom începe cu niște rulouri de șuncă cu cremă de brânză. Întotdeauna la aperitive sunt foarte utile poșurile cu duiuri ornamentale în formă de stea. Transferăm crema de brânză într-un astfel de poș. Eu am aici cremă de brânză cu usturoi și verdeață. Evident, puteți folosi ce fel de cremă de brânză doriți. Este bine să o aveți la temperatura camerei, pentru că așa lucrați mai lesne cu ea. Luăm o feliuță de șuncă, punem pe mijloc puțină brânză, apoi o împachetăm ca pe un bebeluș. Dacă lateralele nu stau lipite, mai folosim un năsturel de cremă ca să le unim. După ce le-am terminat, le păstrăm la frigider, dar musai acoperite, altfel șunca se usucă. Avem nevoie pentru platoul de aperitive de un tip de mezel. Poate fi orice preferați. Eu vă recomand de data aceasta un piept de rață afumat. Tăiați felii subțiri. Păstrați-le până la utilizare tot așa în calup, pentru că sunt mai protejate. Dacă mai durează ceva până montați platoul, băgați în pungă de plastic și dați la frigider. Ouăle de prepeliță sunt un element foarte simpatic pentru aperitive, pentru simplu fapt că sunt mici. Ca să le gătiți, le puneți la fiert când apa dă în clocot. Cât le țineți acolo depinde de cât de multe preparați odată. Pentru 16 bucăți durează cam 4 minute, pentru 24 de bucăți 5 minute. După aceea stopați gătirea cu apă rece și le curățați. Decorăm cu pate de ficat, șprițat prin același poș cu dui pe care l-am folosit și la crema de brânză. Pateul este la alegerea voastră. El trebuie să fie la temperatura camerei. Dacă nu este suficient de cremos ca să iasă ușor din poș, îl mai amestecăm înainte cu puțin unt moale. Lipim pe fiecare jumătate de ou o frunzuliță de mărar sau de pătrunjel. Dăm deoparte. Curățăm un castravete mare de coajă și îl tăiem felii subțiri. Tăiem felii subțiri și 4-5 roșii mai micuțe. Luăm un platou mare de 32 de centimetri. Realizăm o spirală din roșii și castraveți, alternând legumele, dar trebuie să o facem mai în interior, pentru că mai punem ceva pe margine. În centru, aranjăm ouăle de prepeliță. La mine nu încap toate, dar este în regulă pentru că vreau să mai am și rezerve. Pe margine, alternăm biluțele de mozzarella și măsline. Este bine dacă găsiți măsline care să aibă aceeași dimensiune ca biluțele de mozzarella, pentru că așa platoul este mai simetric și mai atrăgător pentru ochi. Primul platou este gata. Îl acoperim și îl dăm deoparte. Folosind cuțitul special pentru decojit legume, facem 12 panglici dintr-un castravete mare.
Al doilea platou are 36 de cm lungime și 32 de cm lățime. La un capăt aranjăm feliile din piept de rață. Le aranjăm pe toate în aceeași direcție. Aș vrea să vă mai spun ceva legat de pieptul de rață. Nu fiți tentați să scoateți stratul acela alb de piele. Nu este grețos, este foarte bun și are un gust chiar dulce, dar trebuie să fie la temperatura camerei în momentul consumului. Este foarte important. La capătul opus aranjăm rulourile de șuncă, iarăși cât mai simetric. Cel mai probabil or să mai rămână câteva. Folosim panglicile de castravete ca să delimităm aceste secțiuni de mezeluri. Folosim 4 seturi a câte 3 panglici. În mijloc facem un pat de verdeață. Poate fi orice fel de verdeață, salată, mărar, busuioc și așa mai departe. Așezăm mini ardei iuți umpluți cu brânză feta. Aceștia i-am cumpărat, așa cum îi vedeți, din supermarket. Mie-mi plac foarte mult, dar nu sunteți obligați, puteți să folosiți altceva dacă vreți. Ultimul lucru pe care o să-l facem când au sosit invitații este pregătirea creveților, care durează maxim 10 minute. Presărăm sare și piper peste ei. Aceștia sunt creveți decongelați. Sunt prefierți, puteți să vă dați seama pentru că sunt roz și opaci. Sunt curățați de capete și carapace, cu excepția cozii, care se poate folosi pe post de mâner, ca să zic așa. Odată cu capul crevetelui a fost îndepărtat și intestinul pe care îl are în interior. Tocăm ardeiul iute. Eu vreau creveții să fie doar puțin iuți, așa că voi pune jumătate de ardei. Decojim usturoiul și tocăm puțin pătrunjel, foarte mărunt. Punem o tigaie pe foc să se încingă. Adăugăm cam 20-25 de grame de unt gras. Apoi adăugăm ardeiul iute și usturoiul dat prin presă. Amestecăm și lăsăm câteva secunde ca să își lase gustul. Apoi adăugăm creveții și lăsăm cam un minut. Nu este nevoie de mai mult pentru că ei sunt deja prefierți. Dacă îi ținem prea mult, vor avea o textură cauciucată. Turnăm zeama de lime și mai reducem sosul 30 de secunde. Apoi închidem focul. Presărăm cu pătrunjel tocat mărunt și gata. Aranjăm pe platou. Creveții au de obicei mult succes la mesele festive. Dacă vreți, puteți face cantitate dublă. Renunțați la o parte din panglicile de castravete și înghesuiți mai mulți creveți. Serviți împreună cu toți cei dragi. Vă sfătuiesc să nu faceți platourile cu mult timp înainte, pentru că mezelurile cât și pateul expuse la aer vor oxida și vor căpăta o tentă gri. După cum v-am spus, creveții se fac exact înainte de servire. Aș vrea să vă mai dau o idee de aperitiv, cald. O plăcintă delicioasă cu brânză feta și spanac. Ea se poate face sub formă de triunghiuri mici, foarte convenabile, se pot găti mai din timp și se reîncălzesc foarte bine. Aceasta este o rețetă pe care am publicat-o de mult. Este al doilea videoclip pe care l-am filmat eu în viața mea pentru acest canal. Mi-amintesc că aveam multe emoții și a durat o veșnicie să-i fac sunetul și editarea. Și să-mi spuneți și vouă cum vi se pare. Asta a fost pentru astăzi. Vă pup, dragilor, sărbători frumoase și ne vedem data viitoare. Numai bine!